Deși problemele persoanelor cu dizabilități au început să fie abordate tot mai des în ultimul timp, viața acestor oameni nu a devenit mai ușoară. Tatiana are 32 de ani, tânăra este o persoană cu dizabilități, doar părinții și câțiva prieteni îi sunt alături atunci când are nevoie de susținere. Alocația pe care o primește de la stat îi acoperă doar plata pentru chirie. Eu mai mult mă descurc singură. Dacă și ceva probleme am, n-am reușit odată, am să reușesc încă o dată, am căzut jos, am sculat, m-am dus mai departe. În Moldova, aproape 200.000 de oameni trăiesc cu dizabilități mentale și fizice. Până în vara anului 2010, singura lege care reglementa drepturile persoanelor cu dizabilități era legea privind protecția socială a invalizilor, adoptată la începutul anilor 90, care nu mai era relevantă pentru secolul 21. În acest sens, Centrul de Asistență Juridică a lansat o campanie de advocacy privind ratificarea Convenției ONU privind drepturile persoanelor cu dizabilități în anul 2008, la care au aderat 64 de ONG-uri din domeniul dizabilității. Ca urmare a activităților de advocacy și lobby desfășurate de Centrul de Asistență Juridică a Persoanelor cu Dizabilități, în vara anului 2010, Parlamentul Republicii Moldova a ratificat Convenția ONU privind drepturile persoanelor cu dizabilități. Odată cu ratificarea Convenției, statul a elaborat și a aprobat, de fapt, Parlamentul Republicii Moldova a aprobat în scurt timp strategia națională privind incluziunea socială a persoanelor cu dizabilități. Dezvoltăm deja în baza acestor documente diferite servicii sociale care au menirea să răspundă nevoilor și așteptărilor fiecărei persoane în parte. Centrul de Asistență Juridică pentru Persoanele cu Dizabilități este o organizație care promovează și apără drepturile oamenilor cu nevoi speciale. Activitatea centrului, în vederea ratificării Convenției ONU, se înscrie în proiectul Agenda Schimbării în domeniul dizabilității, în cadrul programului Consolidarea Societății Civile în Moldova. Proiectul vizează elaborarea unui studiu sociologic care elucidează care sunt barierele de incluziune socială a persoanelor cu dizabilități în Republica Moldova. La fel, în cadrul proiectului se facilitează schimbul de informații privind domeniul dizabilității atât cu societatea civilă, cu ONG-urile în domeniu, cu însuși mass media, prin intermediul unui buletin informativ pe care îl elaborăm lunar. Schimbarea cea mai importantă pe care o aduce acest document juridic este transformarea statutului persoanelor cu nevoi speciale din simpli beneficiari ai protecției sociale în membri activi ai comunității, care pot să-și aducă contribuția lor la dezvoltarea societății, la fel ca și ceilalți cetățeni. Ne dorim ca pentru viitor să avem o îmbunătățire la capitolul finanțare pentru astfel de instituții, pentru a ne respecta obligațiunile față de aceste persoane prin prisma realizării acelui document important despre care vorbim. Tatiana este sigură că în viitorul apropiat schimbări esențiale în viața oamenilor cu dizabilități nu se vor produce, dar rămâne să fie optimistă și crede că visele devin realitate. Dacă te trezești și le realizezi.